Lumea vorbește, dar harul de mine e lumină. Și când e noapte se vede pe cer e lună plină, senină sublimă cu obrazul din dansul cu pasul ca falsul. Pe cerul albastru sunt astru măiastru și gastul, contrastul dintre falsul, marea și valsul, care se balansează în echilibru cu impasul. Stai față-față cu altă față a lunii, ce păcat dacă ai ști ce știu nebunii, ai nebunii că tu nu știi. E despre cunoaștere, cer cu repetiții, moarte, poate și renaștere. Realitate virtuală, altă viața anterioară, intermediară, natură fractală, regală, matrice binare, faci tetrae de 4D din deja vu-uri care curg, care îți spune ce vrei, mă auzi bre. Spune ce vrei, când dau sticre albe, roșii și verzi spre cu chei. Toată ziua la cu zbârnic. E realitatea, momentul, prezentul, concretul care se manifestă cu reguli din cetul. Centuri de asteroizi se trece încetul, să vezi cât de lung e spațiul din cub. Și înainte e mult și simt când ajung, schimb infinitul, tipul de singularitate centru. Și mă duc în orice punct, chiar de aici, de pe pământ. Existența asta sunt libertate într-un cuvânt. Universul depinde de sensul pe care îl vezi tu, îți răspunde. E procesul care asigură progresul ca să meargă mersul înainte. Deci iată, creația a început, dar n-a fost terminată. De-aia nu există un sens fix, lucrarea continuă, faci parte din mix. Și asul faci tiki-tiki-tiki-tiki-tiki toată ziua ula cu zbârne, ca bră, bră.